Salut! Ce merge cel mai bine de 1 mai? Răspunsul este simplu, o plimbare cu bicicleta. M-am urcat pe bicicletă, am făcut stânga pe acest drum și haideți să descoperim împreună. Mergem într-o aventură singuri, la o tură cu bicicleta undeva prin Câmpia Română, zona de sud-vest a acesteia. Căldură mare afară, peste 25 de grade. Cred că a fost undeva aproximativ 30 de grade. Undeva pe partea stângă, unde vezi acele maluri, se poate de regulă și fac păsările cuiburi dintre ele. De data aceasta am văzut destul de puține. Suntem pe final de zi, cred că este trecut de ora 18:30. Tot pe partea stângă, pe drumul de întoarcere, o să-ți arăt o surpriză. O surpriză ce se regăsește în acea pădure cu fântâni. Un traseu destul de spectaculos, aș zice, chiar dacă este situat la câmpie, la modul în care nu avem dealuri mulți copaci, stânga-dreapta, nu suntem înconjurați de păduri. Ce se observă chiar de la început este efectul acesta de deșertificare, despre care se tot vorbește în ultima perioadă, aici în zona de câmpie. Se poate observa că după câteva sute de metri nu am mai avut drumuri de pământ, ci am intrat în zona aceasta a drumurilor de nisip. De frumos se vede lumina la apus. Tot pe drumul de întoarcere am reușit să captez câteva imagini foarte, foarte drăguțe cu apusul de soare la câmpie. Mărim ritmul. În față avem o fântână și aș vrea cumva să ajungem până acolo. Sau cel puțin așa pare de aici, că ar fi o fântână. Da, vorbim despre o fântână. Hai să vedem ce se regăsește. Ne-am oprit aici. Undeva la limita orizontului, să spunem, dar nu știu ce fântâna aceasta. Suntem pe drumul de întoarcere. Ce vreau să spun mai devreme, că acolo în spate, la limita orizontului, ceea ce vedeam ca și întindere, unde era acel deal, era granița României. Pe acolo curge Dunărea și malul acela, dealul de se vedea, era din Bulgaria. Iată ce apus drăguț. Și cât de frumos cade lumina pe acest drum.
Sunt kilometri întregi de astfel de drumuri și să revenim la ce ți-am povestit mai devreme. Am spus că o să te duc în această pădure să-ți arăt o surpriză. Nu cred că ești pregătită, să vezi despre ce este vorba. Nu știu dacă știai că există așa ceva. Cred că s-a plictisit cineva la un moment dat și a debordat de creativitate, dar și o zonă foarte înfricoșătoare, multe capete, cred că de capre sunt, dacă nu mă înșel. Par a fi puse de mult timp aici, pentru că au crescut ramurile printre ele, dar sunt horror. Recunosc că nu am intrat mai adânc în pădure, pentru că se mai găseau și în interior, dar am zis ok. Am văzut destule până aici. Cum am mai spus și în alte comentarii, cred că este și motivul pentru care civilizațiile mai avansate decât noi nu ne vizitează. Zic să revenim pe traseu. Scurtă întoarcere pentru că vreau să abordez drumul din partea stângă, astfel încât să surprindem apusul în toată splendoarea lui. Din păcate și pe aici urme de civilizație mult plastite. Cumva cred că adus de vânt, este o groapă de gunoi de la atmosferă. Dar făcând abstracție, ne focusăm pe peisajul pe care îl vedem în față. Dacă se vede acolo, a fost o pătrănică care zgea. Aici avem un lan de grâu la apus, superb, și undeva acolo în față este satul, suntem la marginea satului pe drumul de întoarcere. Și o să te las cu acest cadru minunat. Mulțumesc pentru vizionare, ne vedem în materialul următor, te salut!